Frunzele de nuc produc o substanță chimică ce se numește juglonă. Dacă se acumulează în sol, în special prin intermediul apei care se scurge de la ploaie, plantele, legumele, florile vor crește greu. De asemenea, frunzele de nuc au în componența lor o cantitate apreciabilă de iod. Sub un nuc, odată cu frunzele care cad pe sol, pe acel pământ vor crește cu greu alte plante. Dacă toamna frunzele căzute nu sunt strânse și sunt lăsate pe toată perioada iernii, solul poate deveni toxic pentru alte plante. Există plante deosebit de sensibilă la această substanță din frunzele de nuc, precum roșii, azalee, pin, stejar, măr, viță de vie, cartof, barză, bujor, castraveți, mazăre și cimbru. Cu toate acestea, există și multe plante tolerante la juglonă, acestea fiind ceapă, anghinare, speclă roșie, fasole, tuia, frasin, cireșe, coacăze, lalele, aster și soc. Chiar și pepenele galben este foarte tolerant la juglonă și chiar germinează mai bine în prezența ei. Efectul juglonei asupra plantelor poate fi influențat și de tipul de sol. Solurile grele, argiloase, acumulează foarte bine juglona, care rămâne în el mult timp, păstrându-și forma toxică. Pe de altă parte, solurile uscate, bine aerate, oxidează juglona foarte ușor și de aceea se întâmplă de multe ori că există plante care cresc bine în vecinătatea unui nuc, datorită solului. Dacă adăugăm frunzele de nuc în compost, trebuie să ținem cont de faptul că juglona va fi prezentă în compostul obținut și după utilizare va pătrunde în sol. Apoi, când cultivăm plante care reacționează rău în prezența juglonei, nu vom putea folosi îngrășământul obținut. Dar pentru speciile de plante care nu sunt sensibile la juglonă, utilizarea compostului cu frunze de nuc nu va fi o amenințare. Cu toate acestea, juglona introdusă în sol împreună cu compostul va rămâne în sol o perioadă mai lungă de timp, probabil câțiva ani, și plantele sensibile la juglonă nu vor mai crește. Prin urmare, frunzele de nuc pot fi compostate, dar într-un recipient separat sau într-o pungă separat bine marcată. Astfel vom evita riscul introducerii accidentale a juglonei în sol. Compostul obținut din frunzele de nuc poate fi folosit ca mulci sau aditiv valoros de slăbire pentru substraturi pentru plantele tolerante la juglonă. Totuși, frunzele de nuc încetinesc procesul de compostare și face ca descompunerea resturilor să dureze foarte mult, chiar dacă sunt tocate, chiar și 2 ani de zile.